În acest caz despre care am aflat ieri, am invitat-o pe doamna Emrich Gina de la ITM, specializată în contracte colective de muncă, la discuțiile cu cei doi foști angajați ai Leonii, urmând ca, dacă va fi această instituție specializată a statului pe relații de muncă, dacă va fi sesizată, atunci adânsii își vor intra în atribuțiile legale, urmând să verifice dacă s-au îndeplinit condițiile legale, dacă s-au înregistrat aceste încetări, dacă sunt, știu eu, alte lucruri care țin de relațiile de muncă și unde poate să intervină Inspectoratul Teritorial de Muncă în Bistrița Năsău. În cazul în care nu se va ajunge la o concluzie și nu se va putea armoniza poziția foștilor angajați cu conducerea, le-am spus că au calea instanței, deci pot să deschid o acțiune la Tribunalul Bistrița, o acțiune de drepturi privind încălcarea unor drepturi de natura relațiilor de muncă, acțiune care nu este taxată, doar timpul judiciar care costă câțiva lei, trebuie plătit și o să se îndrepte împotriva conducerii fabricii. Ce s-a întâmplat la societatea Leonii se va soluționa cu siguranță în instanță, pentru că ea este singura competentă să intervină în litigiu individual de muncă. Inspectoratul Teritorial de Muncă intervine la conflictele colective dacă ne sunt sesizate. Ori în această situație în care a fost cazul la societatea Leonii, nu ne-am aflat într-un astfel de conflict colectiv. Societatea Leonii avea înregistrat, la momentul în care au existat discuțiile în masă, ca să nu le numim grevă, că este un termen impropriu, avea înregistrat contract colectiv de muncă legal și valabil și conform legii dialogului social, pe perioada unui contract colectiv de muncă în vigoare, nu se pot declanșa greve. Deci orice manifest, orice formă care ar îmbrăca aspect de grevă, este declarată ilegal. Ei au pornit negocierile înainte să expire contractul colectiv, la care v-am făcut revorbire, și au înregistrat între timp, depus la noi și înregistrat, confirmat de înregistrare, cu data de 15 mai, noul contract colectiv. Dar cele două părți, patronatul și sindicatul, pe perioada negocierilor, nu au sesizat că au ajuns la vreun punct de neînțelegere. Prin urmare, dialogul s-a purtat deschis, ITM-ul n-a fost solicitat să intervină la masa de arbitraj, nu a fost nicio situație de acest aspect și nu putem să spunem că am avut de soluționat un conflict colectiv. Dar dacă... În mod normal, actele care se încheie referitor la contractul individual de muncă și tot ce urmează, act adițional sau încetare de activitate, se încheie în 2 exemplare. Salariatul ar fi trebuit să aibă un exemplar în mână. Plus că la părăsirea locului de muncă, hotărârea de guvern HD 500 pe 2011 spune, modificată recent, că trebuie să îi se dea o adeverință de vechime. Da. Neînmânarea acestor documente permite să fie făcută sesizare Inspectoratului Teritorial de Muncă și colegii care se ocupă de soluționarea sesizărilor să verifice care este situația în speță.